Șeful diplomației ruse a declarat recent, într-o discuție cu profesorii și studenții de la Institutul de Relații Internaționale al Ministerului de Externe din Moscova, că ceasul apocalipsei se apropie tot mai mult de miezul nopții. Salutare, prieteni! Dilema de astăzi este legată de ceasul apocalipsei. Omenirea va putea sau nu va putea opri ticăitul acestui ceas? Ceasul a fost inventat de către cercetători pentru a-i avertiza pe oameni în ce privește implicațiile cursei globale de înarmare cu focoase nucleare. Când ceasul apocalipsei a fost introdus în 1947 de către Buletinul Oamenilor de Știință din domeniul atomic, era deja ora 23 și 53 de minute. În 2012 am ajuns la ora 23 și 55 de minute. Iar în numai 3 ani s-a anunțat mutarea limbii la ora 23 și 57 de minute. În prezent, ceasul indică 89 de secunde până la miezul nopții, cel mai apropiat moment de sfârșitul lumii de la crearea sa, un record stabilit în luna ianuarie 2025. Am mai avea doar 1 minut și 19 secunde până la un cataclism inimaginabil care ar aduce sfârșitul Pământului. Portalul Descoperă.ro scrie că în 2024 lumea a atins noi recorduri negative. Cel mai cald an din istorie, cu temperaturi globale care au depășit pentru prima dată pragul de plus 1,5 grade Celsius față de nivelurile preindustriale, conflicte armate extinse, inclusiv războiul din Ucraina și escaladarea violențelor în Orientul Mijlociu, o cursă a înarmării nucleare în care marile puteri au investit miliarde în modernizarea arsenalelor capabile să distrugă civilizația. Și un pericol pandemic emergent prin răspândirea gripei aviare la animale, produse lactate și chiar oameni. La toate acestea se adaugă răspândirea dezinformării, accentuată de progresele în inteligența artificială, care îngreunează diferențierea dintre adevăr și fals și le dă putere liderilor care ignoră știința și drepturile omului. Experții sublinează că Statele Unite, China și Rusia au puterea colectivă de a distruge civilizația, dar și responsabilitatea de a preveni o catastrofă. Ei cer negocieri serioase pentru dezamorsarea amenințărilor globale. Juan Manuel Santos, fost președinte al Columbiei și laureat al Premiului Nobel pentru Pace, a transmis un mesaj clar la o conferință științifică. El a spus, cităm, încă avem timp să facem alegerile corecte și să dăm ceasul apocalipsei înapoi. În Columbia spunem, cada segundo cuenta, adică fiecare secundă contează. Să folosim fiecare secundă cu înțelepciune. Și totuși, stimați prieteni, va putea sau nu omenirea să oprească ceasul apocalipsei? Vestea proastă este că omenirea a pășit deja pragul critic, de la care nu mai este cale de întoarcere. Iar aceasta se datorează în bună parte hățișului obișnuinței. Mass media și rețelele online ne-au bombardat mințile cu atâtea știri negative, încât ne-au făcut insensibili la avertismentele lumii înconjurătoare. Obișnuința are o forță de gravitație uriașă. Eseistul și istoricul român Andrei Cornea scrie despre om că acesta mai întâi se adaptează la rău și apoi se obișnuiește cu el. Trăiește de milenii dispunând de tehnologii primitive, fie în deșerturile fierbinți și uscate din Australia, fie în ținuturile înghețate polare, fie în junglele pestilențiale din Amazon. Oamenii s-au obișnuit cu blestemul de a-și câștiga pâinea cu sudoarea frunții, iar femeile în particular s-au obișnuit cu celălalt blestem de a naște copii în dureri și de a suferi apoi neînchipuit pentru ei. Citind istoria, mai ales a secolului trecut, nu-ți vine a crede uneori că bărbații și femeile au putut să supraviețuiască, să iubească, ba uneori și să prospere întrucâtva și să fie împăcați chiar și în timpul imenselor catastrofe ale acestei perioade. S-au obișnuit cu viața din tranșeile împuțite ale primului război mondial. Au reușit să se obișnuiască cu hiperinflația postbelică,
cu Revoluția din Rusia, cu foametea și cu masacrele ei, cu războiul civil, cu polițiile secrete din atâtea țări, cu persecuțiile teribile, cu discriminarea rasială, socială, economică. Până și lagările naziste și staliniste, deși la limită, au avut supraviețuitori care reușiseră, după cum au mărturisit unii, să se obișnuiască chiar și cu infernul. Oamenii s-au obișnuit cu cele mai aspre tiranii, cu sistemele totalitare, și atunci când unele dintre aceste regimuri s-au năruit, mulți oameni au tins să le regrete, deoarece se obișnuiseră cu ele și au privit cu teamă și dușmănie chiar libertățile și drepturile primite din senin, deoarece ele le păreau noi și insolite. Se pare că oamenii s-au obișnuit și s-au resemnat și cu ceasul apocalipsei, care nu mai poate fi oprit. Totuși există și partea bună a faptului că putem fi contemporani cu apocalipsa. Paradoxal, nu? Depinde cum privești lucrurile. Conferențiarul Lucian Cristescu scrie că apocalipsa poate fi privită fie ca sfârșit, un sfârșit nenorocit al lumii, fie ca un început, începutul veșniciei. Dacă privești din unghiul celui care și-a investit viața și acțiunile în țărâna mormintelor, adică în tot ce este trecător, atunci apocalipsa este ultima catastrofă. Dar dacă privești din unghiul celui care a investit în lucrurile nepieritoare, ca toți oamenii credinței, atunci apocalipsa este repatrierea, adică ajungem în sfârșit acasă, unde nu vor mai fi războaie, sărăcie, foamete, pandemii, schimbări climatice și, cel mai important, nu va mai fi moarte și păcat. Dragi prieteni, apocalipsa este revelația lui Iisus Hristos, a aceluia care a demonstrat iubirea sa dăruindu-se pe deplin pentru omul păcătos. Iar viitorul este în mâna lui Dumnezeu. Apocalipsa este ultimul spațiu al păcatului și al răutății. Ea înseamnă nu nimicirea omenirii, ci nimicirea păcatului, a efectelor lui și a cauzei păcatului. Chiar dacă îl putem amâna, totuși ceasul apocalipsei nu poate fi oprit. Și va fi oprit nu de către un tiran care va apăsa butonul nuclear sau de o calamitate globală cauzată de schimbările climatice, dar de către Dumnezeu, care va crea un cer nou și un pământ nou, o lume nouă unde nu vor mai fi ceasuri apocaliptice care răspândesc teroare și disperare în viitor. Apocalipsa este în primul rând despre speranță, despre un tată care își așteaptă cu dor copiii acasă.